Iată, jucătorii Craiovei pătrund pe teren. O formație cu care oltenii spun că vor intra în teren și în prima partidă din noul campionat, ce va debuta peste 2 săptămâni, atunci când Craiova va întâlni pe Dinamo. O legătură între Lazio și Dinamo. Lazio este visul urât al lui Dinamo. Acum 2 ani Lazio era echipa care întrerupea un nou vis al dinamoviștilor de a intra în Liga Campionilor atunci când învingeau cu 3-1 la București după 1-1 la Roma. Într-un echipament deschis, Universitatea Craiova, de partea cealaltă Lazio, într-un echipament închis, îl vedem pe selecționerul României, Răzvan Lucescu, și lângă el se află antrenorul național de tineret, Emil Sândoi. Cei doi au venit pentru a vedea această partidă. O tendință care nu a mulțumit galeria lui Lazio, care doreau una mai mare, mai mulți ani de închisoare pentru respectivul polițist. Trebuie să se contureze o echipă standard și aceasta din teren pare a fi formula pe care Daniel Mogoșanu o va folosi și în întâlnirea cu Dinamo. Florin Costea din nou în acțiune, încearcă o pasă la marginea careului, iată o pătrundere în careu a lui Dina, un balon scos pentru Dilevski. Dorel Stoica, mingea ajunge însă la portarul uruguaian Muslera. Vacanța de vară a fost una scurtă și să nu uităm, capitanul Craiovei este singurul jucător de câmp care în sezonul trecut în campionat a jucat în toate minutele. Foarte bună centrarea lui Florin Șoavă, a învăluit foarte bine. Fundașul stâng al Craiovei în această partidă, Florin Șoavă. Mult timp a evoluat la mijlocul terenului. Florin Șoavă a ajuns la 30 de ani. Corner pentru Craiova. Pe jos și cred că Dilevski a încercat o fentă în careul advers. O să vedem această lovitură liberă a lui Lazio. Ledesma este cel care execută. Argentinianul trimite Lung. Atent însă Silviu Lung Junior. A avut o priză bună și la această minge. Foggia se încurcă de picioarele celorlalți jucători. Pasa lui Mauri și o intervenție foarte bună a lui Silviu Lung Junior. Suprafața de joc în unele porțiuni, încă o dată intervenția lui Lung excepțională, o paradă care ne-a adus aminte de intervențiile extraordinare ale tatălui său, pregătit să execute această lovitură liberă. Unul dintre cele mai spectaculoase transferuri făcute în această vară în Italia. Zarate șutează, mingea se duce însă peste poarta lui Lung. De la el pleacă majoritatea atacurilor lui Lazio. Ledesma, banda dreaptă, urcă din nou Lichtsteiner, la el vine mingea de la Foggia. Șoavă din nou depășit, centrarea în careul Universității. Cobort foarte mult Mihai Costea. Ceva probleme în sânul lui Lazio. Se spune că la unul dintre ultimele antrenamente ale lui Lazio, capitanul Rochi. Însă mă opresc pentru această fază aproape de gol din nou Lazio. De 3 mijlocași, Zarate și Foggia sunt doi dintre artiști, dar pasa decisivă pentru Foggia a venit acum din partea lui Mauri. Cei de la Universitatea Craiova au încercat să-i lase pe lațiali în offside, însă nu le-a ieșit. Un corner pentru Lazio. Mingea a fost respinsă de Florin Costea și acum un șut periculos al lui Kolarov. Va fi din nou lovitură de colț pentru echipa gazdă, să spunem, care au o misiune foarte grea în această partidă. În flancurile atacului lațial joacă doi jucători cu un dribbling dezechilibrant. Zarate în flancul stâng. La Universitatea, deși este dreptaci, preferă să joace în flancul stâng, de unde pătrunde spre interior cu șuturi foarte periculoase. Faultul făcut de Kolarov asupra lui Mihai Costea și vedem și intervenția neregulamentară a lui Brochi asupra lui Dina. Dilevski primește de la capitanul Dorel Stoica. Acum Șoavă, 3 dintre cei mai experimentați jucători ai Craiovei. Șutul lui Șoavă
departe însă de poarta lui Muslera. Tot orașul este împânzit cu afișe, cu Lazio, postere, magazine mobile cu echipa antrenată de Davide Balardi. Foggia fentează doi jucători și apoi centrează pentru Tomazorochi. Mingea se duce însă peste poarta lui Lung. Am văzut cum Foggia a reușit să scoată cu o fentă doi jucători ai Craiovei pentru Stoica. Capitanul Craiovei cu o minge foarte precisă pentru Mihai Costea. Și un balon care a fost scos de pe linia porții, cred că de Lichtsteiner. Foarte frumoasă această fază cu o pasă a lui Dorel Stoica, ce a prins pe picior greșit toată apărarea lui Lazio și apoi pătrunderea lui Mihai Costa. Alcoașează și Ledezma. Da, cred că Zarate renunță și va șuta Ledezma până la urmă. Zarate a încercat mai devreme și a trimis peste poarta lui Lung. Îl vedem pe Lung așezat precum tatăl său pe vremuri, în aceeași poziție. Iată, Ledezma a executat bine. Mingea a trecut însă puțin pe lângă poarta craioveană. Pandev, Ledezma și De Silvestri vor să plece de la Lazio, însă președintele lațial Lotito se ține tare și deocamdată nu cedează. Acum un șut, iată, și intervenție a lui Muslera, execuția foarte frumoasă a lui Florin Costea. Remarcabilă execuția decarului Craiovei. O minge trimisă inteligent, tehnic, cu latul spre vincul porții lațiale. Un singur gol marcat de Costea în cele 6 amicale ale Craiovei din aceste pregătiri, însă aproape de un gol foarte frumos pentru Mihai Costea. A plasat aproape ca și când ar fi fost cu mâna această minge în vincul porții lui Muslera. Până și intervenția uruguaianului, din nou periculoasă Craiova, și se fluieră finalul acestei prime reprize. La pauză, Craiova-Lazio este în continuare 0-0. O minge scoasă la marginea careului și iată prima mare ocazie de gol a lui Lazio, venită după execuția lui Goran Pandev. Peste 2 săptămâni, cum spuneam, în prima etapă de campionat, Craiova joacă pe teren propriu împotriva lui Dinamo. Victorie spectaculoasă obținută de Craiova pe teren propriu în fața lui Dinamo în returul campionatului trecut. Un meci remarcabil, în primul rând pentru frații Costea. Acum vedem o mare ocazie de gol a lui Lazio și minge trimisă până la urmă în poartă de lațiali. Cel care a marcat este argentinianul Lionel Scaloni. Neatenți fundașii Craiovei la această urcare a lui Scaloni din postura de fundaș stânga. Andrei Prepeliță nu a acoperit foarte bine poarta după prima intervenție a lui Silviu Lung. Deci, într-un moment de neatenție a venit acest gol, dar evident în fața unei formații precum este Lazio, orice clipă de neatenție poate să conteze foarte mult. Rose a intrat în teren în locul lui Mihai Costea, un nou atac al formației lațiale și Simone Inzaghi este acum cel care încearcă să-l învingă pe Lung, doar pentru un împrumut pentru un an, plătită această sumă, apoi Zarate normal a dat satisfacție, a jucat extraordinar. Acum intervenție a lui Lung. Mingea este în continuare jucată în careul nostru și până la urmă Lung reușește să blocheze. Două faze în care Lung reușește să blocheze în fața jucătorilor lațiali. Arbitrul poate ar fi putut dicta și o lovitură liberă indirectă pentru Lazio, pentru că la un moment dat un jucător craiovean trimite mingea înapoi către Lung și acesta cred că a atins-o cu mâna. Vedem ultima intervenție a lui Lung, cea care a clarificat practic această fază și supărarea tânărului goalkeeper craiovean, care nu mai joacă la fel de compact, să spunem, ca trioul ofensiv pe care l-am văzut în prima repriză. Șutul lui Dorel Stoica, reținut de Bizari. Foarte mulți fani de vârsta a treia în tribunele la această partidă. Beila Dilevski îl sare
Fedor Stoica această schemă, balonul în stânga și centrarea pentru Bei al lui Șoavă. Pregătit să intre pentru Craiova, ultimul jucător de câmp pe care Mogoșanu îl are pe marginea terenului. Atac cu Eliseu, care centrează prin fața porții lui Lung. Mingea ajunge la De Silvestri. O nouă minge înaltă și Simone Inzaghi nu poate să-l învingă pe Lung. Siguranță cel mai bun jucător al Craiovei. Atunci când cel mai bun jucător al unei echipe este portarul, lucrul acesta spune ceva despre felul în care a jucat acea echipă. Iată doi jucători craioveni la pământ în careul mic al lui Lazio de la Craiova în această campanie pe care o are pentru calificarea la Campionatul European de Tineret. Dilevski pentru Bird, atent însă De Silvestri. O preluare a lui Gogoșoiu, mingea ajunge la Dorel Stoica. La acesta la Rose. O centrare și iată, gol! Gol marcat pentru Craiova de australianul Bird. 1-1 între Lazio și Universitatea Craiova după un gol foarte frumos marcat de australianul Bird din centrarea lui Șoavă. Da, avem reluarea acestei faze cu Șoavă, cel care trimite această centrare perfectă. Mingea îi depășește pe cei doi apărători centrale ai lui Lazio și Bird este acolo pentru a relua din fața marcatorului golului lui Lazio, Scaloni, în fața lui Gogoșoiu. Simone Inzaghi scapă de atacul lui Găman. Iată-l pe Inzaghi reușind să aducă mingea până la Pandev. Acum continuare cu Eliseu. Eliseu și este minge trimisă pe lângă poarta lui Melie. Unul dintre cele două nume mai importante aduse în această vară de Lazio. Unul dintre cele două nume noi. Îl vedem pe acest Eliseu fentând în fața lui Șoavă. Apoi trimite cu piciorul drept pe lângă poarta lui Melie. Da, se pare că Universitatea și-a atins momentul de apogeu chiar în acest meci cu Lazio, pentru că până acum echipa craioveană nu a obținut deloc rezultate îmbucurătoare. A făcut de asemenea un 2-2 cu o echipă de Liga 3 din Germania. Iată fleur final, așadar Craiova scoate un rezultat de egalitate de mare prestigiu în fața lui Lazio, 1-1, după ce pentru Lazio a marcat Scaloni, pentru craioveni a reușit să înscrie australianul Bird.